Salut! Da, aceasta este vocea mea. Astăzi ne vom juca jocul care este imposibil să nu te enervezi la el. L-am play, ce tutorial, frate. Nu știu ca pe. Mai bine. Hai să ne jucăm. Unde mă? În fine, hai să mergem pe aici. Am văzut că e ceva cu zombi. Și... Băi! Vi-l prezint aici pe Nenea Dorel. Este întins pe jos, la soare. Vrea să se bronzeze, numai că vrea doar la mâini, la cap. Nu, în pantaloni lungi, vara. Uitați acolo pe gorila din cimpanză. Voi face o șmecherie, fiți de fugim. El trebuie să stea în spatele meu. După aici fugim. Și... încă că nu... A, ba nu. Și asta, mă, ia. În fine. Luăm mașina. Nu așteptam la asta. Vai, ce mă bucur. Da. O mașină există, aoleu, se enerva pe mine. Este inofent. De ce v-am zis că e inofent? Voi nu mă ascult. Am jucat acum o grămadă de timp acest joc. Ce aia? E tigre? Fie. Nu e bine. Vom muri. Happy birthday to you. Nobody likes you. You looks like an animal. Go back to the zoo. Pe canalul meu mai nou se și cântă. În fine, nimica nu strică, știi? Și asta. Super glue, picătura ce lipește, nimic, nu dezlipește. Da. Ce asta? Nu continui. Da. A, dă-și de
Am revenit. Quick save, este, bă. Ce am în mână? O umbrelă. Chiar avea de... Oh, ia stai. Ăsta se dă și cu capul de ăla. Oleu, leu, oleleu. Ce le fac la ăsta? Ce le fac? Hai încoa. Mai bine învăț eu de treabă. Nu e aici. Acum veniți. Zi-mi, te rog frumos, că mă dau toate itemele. Ce fac? Nu, deci. Îi bat pe mine, gata, îi bate. Ce e aia, mă? Hai la, e. Mă duc acolo, eu mor pe toți. Bă, tu, nu, unu. Acum cred că trebuie să... Văd. Aoleu. Ia cine mă așteaptă. A făcut dispărut, nimeni nu. Afară de ăla. Nu să mă mâncat de și ăla să plece, da? Sau îl bat. Nimic? Nu dropești și tu? Să fie rușine. Ia fie-te, mă, ce tu pe el. Pe lângă că îl ban mai dropează nimic. Și tupeu pe ei. Nu. Spargă ăstea. Vai de mine. Asta cred că se numește cum ne-a spart eu tastatura în 3 etape. Uite mă, aeroplan. Avion vreau eu, avion. Ce vrei, mă? Pleacă. Eu voi de capul nostru, că vine să spargă. Nu că nu le-am spart. Hai să vă zic un secret. Am un autoclicker la mouse. Eu zic că merge. Ok. Nu, domnul polițist sună, e doar încântat, ceva. Urcă, uite-te cum urcă. Easy, stați acolo jos. Nu. Ia, bă! Cred că am scos. Nu.
de suma ta. Am o maimuță de jucărie și un castron cu lapte am. Zi, te rog, că măcar aici un loc unde mă pot adăposti. Să știți că cred că dacă mai mă joc un pic, dau regio la mare, apăs alte 4. Din ceva motive, cred că nici măcar nu merge alte 4, dar mai bine nu intrăm în detalii. Și cu ferma ta, aici sper că supraviețuitor, dar bun. Mă supăr rău dacă mă omoară bine. Arunc cu mouse-ul, n-am un cap, fiți ați. În următorul videoclip îi pun baterii noi, că... Și ăsta mai mică. Și dacă mor... Nu că-l distrug, îl extermin, îl trezică! Uite-te, mă, mi-a pus șapcă, mi-a pus head pe cap. Treci încă o butat. Ați văzut cum l-am bătut de aici? Bă, taci din gură! Aoleu! Mă, și tu vrei scanner, și tu vrei bătaie. Știu că vrei, dar... Nu știi cum să zici, ha, ha, ha! Eu îl bat. Ficus vreau. Ficus. Băi, numai să minți. Pune-te aici, pune. Stai acolo. Da. Ce să mai vă zic? Hai să dăm. Hai, he. Pune și o motoreta, se hai mă zombie, hai. Easy. Le pun, cred că am deja 10 pălării în cap. Șepci. Orangutan. Pus. Ce? Pantal. Bă, dar câte perechi pantaloni? Dă la 1. Ce? Mâncat. În fin, 1. Trebuie să schimb pe E. Nu pot să apăs. 1. Perfect. F. Și aia. Fiat, ciao, te-am pupat, pa. Te-am pupat, pa. Aoleu! Bă, nu în apă. Fii băiat cu minte. Bă, cum ține ăsta, frate? Să mai vreți videoclipuri cu Bob? Să-mi ziceți. Știi că Bob este foarte enervant? Oh, nu te cred. Ești, fugi. Nu! Găsin! Mar.
Și dacă vreți videoclipuri cu să-i pun baterii noi lucruri, scrieți în comentarii. Dați un like, un share, un subscribe. Cred că acum, cred că am 5 abonați. Vă mulțumesc mult. Și dacă mai vă enervează mult Bob, o să fac un videoclip în care l-arunc pe geam. Mai ți se încarcă stamina? Și aia mă, cum? Stai. Deci, ca să înțelegi, mai am 1% și mă infectez. Nu-i treaba mea, frate. Uite, 0%. Sunt infectat. Dar tot nu scade viața. Ha, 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 ha. Aoleu, chiar îmi scade viața. Bă, taci. Taci, că-i gravă. Și cum te fix? Gata, nu. Hai să mergem acolo ca să fac rost de arma aia. Vreau să fac rost de armă. Să scrieți în comentarii ce jocuri vreți să ne jucăm. Nu scrie jocuri de la 60. Nu scrie jocuri de la cu $60, că chiar nu am bani. Stai, nu. O file, da. Nu am bani. În sfârșit am găsit. Bob. În sfârșit am găsit. Bă, tu dai din pula mea. Da. Din nou m-am spawnat aici. Cum de la 30 am ajuns la 20? Gata, hai, bă! Taci și tu din gură! Taci! N-am... Gata, pa, pa, pa! Alte 4.